Poate că îți iubești soțul, dar între voi s-a așezat o distanță care nu mai știi cum să o înlături. Vorbiți despre facturi, copii, casă, muncă, dar când vine vremea să vorbiți despre ceea ce simți, tăceți amândoi. Poate te-ai refugiat în muncă, ai acumulat multă furie, poate ai atât de multe lucruri nespuse încât nu mai știi cum să începi conversația. Și în adâncul sufletului îți dorești doar să fii ascultată, să fii înțeleasă, să fii auzită. Poți ajunge din nou la sufletul soțului, așa mi-a spus femeia după workshop. Vreau să eliberez furia din mine și să ajung la sufletul soțului, poate și tu te regăsești în aceste cuvinte. Uneori problema nu este că nu există iubire. Între voi s-au adunat multe răni nevindecate, multe lucruri nespuse. Relația se poate schimba atunci când înțelegi ce se întâmplă cu tine, ce simți în interior. Scrie cuplu dacă simți că ai nevoie să te apropii din nou de partenerul tău.